Nu suntem la fel și când zic asta, nu mă refer în totalitate, căci probabil sunt chestii pe care le avem în comun. Mă refer de fapt la valoarea experiențelor personale și cum putem trece prin același lucruri, dar să reieșim cu idei cu totul diferite. Fiecare își pune experiența pe un piedestal de neclintit, acceptând-o ca adevăr absolut. Și totuși ar avea dreptate să facă așa, dacă n-ar fi conștient că există sute și mii de alte opinii, puse la un rang la fel de înalt de propriilor posesori. Când opinia ți-e modificată de liste prestabilite, de părerile oamenilor din jurul tău și starea în care ești când ți-o formezi, ți este cu adevărat o experiență autentică. Văzusem un video în care, pe lângă altele, se vorbea despre cum atunci când ești pus să faci o alegere, creierul o face cu puțin înaintea ta și mă gândeam, oare dacă într-o poziție de acest fel în ultima secundă aș merge contraintuitiv și mi-a schimba opțiunea, creierul ar ști că vreau să-l păcălesc? Sunt oare eu cel care face alegerea măcar? Când dăm play la același anime de 12 episoade și vedem în medie aceleași 24 de minute, cât de diferite sunt de fapt gândurile noastre, cât de nesemnificativ este mediul pe care îl folosim. Un lucru așa banal pe care îl avem în comun nu ne face la fel. Nu căutăm aceleași lucruri, nu avem aceleași repere, poate fiindcă e mai bine așa. Mă gândesc că la un moment dat am pornit în direct același episod cu altcineva în același timp și totuși nu se cunosc niciodată, însă e mai bine. Misterul române, mă bucur. Da, mă, și ai văzut ce mid de anime-ul ăla? De ce mid? Mid vine de la mediocru și chiar dacă probabil ar reprezenta un anime de nota 5 sau 6, este folosit ca un termen de calomnie asupra unor serii pe care un individ vrea să le bagiocorească. Dacă aș spune că anime-ul tău preferat e mid, ce-ai face? Te simți nesigur de propria ta opinie sau ai fi mai sigur ca niciodată de opinia ta încercând să o aperi? Oricare dintre acțiunile astea însă arată cum opinia ta ți este mutată în ierarhia gândirii de un simplu factor extern, distrugându-ți astfel experiența personală. Termenul de mid și-a pierdut de mult sensul propus și înseamnă ce vrea latura afectivă a emititorului să însemne. Și totuși, ce este un anime mid? Dacă aș spune că ceva ca Demon Slayer și Berserk sunt niște serii mid pentru mine, ce-i face? Cum te-ar face să te simți? De unde știi ce înseamnă mid pentru mine în primul rând? Sau de fapt, nu termenul de mid, ci asocierea dintre cele două serii te-a făcut să deduci la ce mă refer. Ce-ai crede însă dacă ți-a spune că în colecția mea de manga fizică am același număr de volume de Demon Slayer câte am și de Berserk? Ce ar însemna asta pentru tine? Că am unul din fiecare, că n-am niciunul? Ar fi două serii mid în colecția mea de manga? Când spunem mid, de fapt, nu spunem nimic. De ce ar fi Berserk mid totuși? În ciuda unui arc plin de acțiune, cu conflicte perfect structurate, schimbări de situații imprevizibile, cu un protagonist și un antagonist care cresc standardele oricărei serii care o urmează, Golden Age nu poate de unul singur să mă facă să nu mă plictisesc teribil în unele părți ale arcului care succede. Conviction Arc consider că majoritatea desfășurării lui nu știe ce vrea să fie, ni se introduce o mare de personaje de care nu prea mi-a păsat și în ciuda faptului că Guts în unele momente parcă mă face puțin mai interesat de viitoarele lui conflicte, e locul în care mi-am oprit lectura asupra mangaului. Berserk rămâne o serie care nu a putut să-mi satisfacă pretențiile pe care și le autopropune. Câteodată îmi pare rău că nu pot să mă bucur la fel de mult de ea, precum o fac alții. Demon Slayer, pe de altă parte, și altă serie mid pe care am menționat-o, nu încearcă să fie cu nimic mai mult decât un shonen clasic. Protagonistul destul de slab care devine puternic, sisteme de putere presabilite și totuși ar fi bine dacă măcar asta ar face cum trebuie. Main case-ul seriei aproape în totalitate este unul dintre cele mai puțin interesante din câte am văzut. Personajele episodice ca Hashira sau unui demon fiind main eventul fiecărui arc. Și cred că autorul și-a dat seama de lucrul ăsta destul de repede, fiindcă al doilea sezon potrivește toate lucrurile pe care le-aș cere de la el. Un Hashira mai mult decât interesant, un demon decent cu o tematică plăcută și animație superbă a luptelor. Tensiunea pe tot parcursul arcului este una bună, ținându-mă în priză să văd următorul episod săptămânal. Ar fi fost frumos însă dacă ar fi continuat așa. Sezonul 3 încearcă să facă același lucru ca precedentul, doar că o dă în bară mizerabil. De ce faptul că vezi un anime înaintea cuiva sau că vezi un anime pe care nu l-a mai văzut nimeni te face să te simți bine? În prim plan mi se pare un lucru contraintuitiv să faci asta, fiindcă personal mi s-a întâmplat de multe ori să mă simt frustrat că n-am cu cine să vorbesc despre o anumită serie. Însă unicitatea experienței pe care ți-o formezi cu acel anime și conexiunea personală cu el crește, te simți special și asta nu se întâmplă doar în cadrul acestui mediu. În sportul și în muzică am întâlnit același lucru. Fan veteran care se simt superior față de fanii noi, reproșându-le că n-au fost acolo când s-a întâmplat nu știu ce lucru. Liverpool 3-0. Corner taken quickly, Origi! De aici apar două mari lucruri totuși. Frica de mainstream. Toți credem că avem o conexiune mai mare decât oricine cu un lucru de care ne place. Opinia noastră e cea mai importantă, iar unicitatea care accentuează acest sentiment în cazul unui lucru nișat duce câteodată la o euforie pe care nu putem să o explicăm. Dar odată cu asta venind și o mare frică, cea de a nu mai fi special, frica de a fi ca ceilalți. Nu suntem la fel. Al doilea lucru este dorința de incluziune. Dorința unui fan de a fi inclus într-o comunitate prestabilită poate fi foarte mare. Accepțiunea socială și presiunea de a nu fi acceptat te macină. Minți. Te minți în dorința de a nu fi singur, minți pentru a fi inclus, minți pentru a nu fi judecat chiar dacă știi în interiorul tău că nu ești ca ceilalți. Nu suntem la fel. Mi se pare totuși comic cum aceste două lucruri, chiar dacă apar în interiorul aceleiași comunități, se bate efectiv cap în cap. O parte dorește să-și păstreze unicitatea, iar cealaltă dorește să fie ca ceilalți. Cât de cruz sunt oamenii când sunt stăpâniți de egoism. E o pauză de la viața cotidiană stresantă. Te pui pe scaun la birou sau pe pat și dai play la un episod. Îți place, te mai uiți la unul și tot așa. Ar fi plictisitor însă dacă ar fi numai atât, nu?
De multe ori nu mai dai play la un episod sau nici nu-l termini pe cel început. Începi să te plictisești, începi să nu mai găsești farmecul. Totul rămâne doar ca o pată a trecutului la care nu te mai întorci. Peste câțiva ani poate vei fi uitat că era hobby-ul tău la un moment dat. Și totuși, dacă n-ar fi așa. De multe ori se întâmplă să treacă luni și să nu mă uit la nimic, până când, într-un final, mă uit iar. Dar nu e valabil pentru toată lumea. Nu suntem la fel. Mă gândesc câteodată romantizând momentul când mă voi fi oprit din a mă uita la anime. Și chiar dacă mi-ar plăcea să fie un rămas bun, spectaculos, care să rămână cu mine o perioadă lungă de timp, probabil nu va fi așa. Va fi încet, atât de încet încât nu voi fi dat seama că s-a întâmplat. Nu voi mai scăpa de cotidian printr-o aventură fantastică, într-o lume nemai văzută. Nu voi mai fi dat pe spate de dialoguri și șiruri de conflicte care mă vor ține cu inima la gură. Dacă se va întâmpla vreodată, nici nu voi fi conștientizat că s-a întâmplat. Mereu răcesc în jurul lunilor aprilie-mai și ghiți ce? Sunt răcit și acum. Urăsc că vreau să stau liniștit în pace și să mă uit la ceva și tușesc de mai puțin și cad din el. Poate și modul ăsta de vizualizare este o experiență autentică în propriul lui fel.